Știai că dacă pui puțină cenușă la ardei după ce i-ai plantat, îi poți ajuta să crească mai bine și să lege mai multe fructe? Dar adevărul e că exact după plantare începe partea cea mai importantă. Mulți cred că după plantare nu mai trebuie să faci mare lucru, dar adevărul e că exact atunci începe partea importantă. Câteva lucruri simple pot face o diferență uriașă în cum vor crește plantele tale. Un mic truc pe care eu îl folosesc este cenușa de lemn. Poate părea banal, dar folosită corect, cenușa devine un ajutor foarte bun pentru ardei. Nu o folosesc imediat în ziua plantării, prefer să aștept câteva zile. Când văd că plantele s-au prins, presar foarte puțină cenușă în jurul fiecărei plante. Nu o pun direct pe tulpină, ci pe sol, într-un strat foarte subțire. Cantitatea este foarte importantă. Nu trebuie mult pentru că cenușa este concentrată. Dacă exagerezi, poate să dezechilibreze solul. Eu pun doar cât să acopăr ușor pământul din jurul plantei. Cenușa conține potasiu și alte minerale care ajută planta să se dezvolte mai bine. În timp, vei vedea că ardeii sunt mai viguroși și leagă mai bine fructele. După ce presar cenușa, ud ușor pentru ca aceasta să fie absorbită treptat de rădăcină. Folosește doar cenușă de lemn curat, nu de la lemn tratat sau materiale arse. De când folosesc acest truc simplu, ardeii mei cresc mai sănătoși și mai echilibrați. Nu este spectaculos peste noapte, dar în timp diferența se vede clar. Așa că, după ce plantezi ardeii, nu te opri aici și acordă-le puțină atenție. Cu un gest simplu și puțină atenție, poți să obții o recoltă mai bună. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să dai like, să te abonezi și să distribui. Vă mulțumesc!